Plecând în niște țări care nu au bogății sau resurse naturale, investesc în oameni și sunt obligați să aibă o viziune pe termen lung. Pe când la noi avem resurse naturale, dar nu prea investim în oameni. Stăm 15 ani cu nu știu câte milioane de hectare care nu sunt atinse. E o blasfemie, adică e dureros. Am înțeles că lucrurile s-au schimbat mai nou, dar e foarte mare păcat să lași o astfel de bogăție neutilizată o perioadă atât de lungă de timp. Neozelandezii la mijlocul Indusului de Sud aveau o suprafață de câteva 200.000 de hectare, datorită vânturilor nu se producea nimic pe ele și guvernul a investit în a creat pământ fertil ca să facă iarbă, să poată să crească vacă de lapte pe suprafața respectivă. A fost investiție guvernamentală, nu privată. Și au adus în circuitul agricol 200.000 de hectare care nu produceau nimeni pe ele și s-au vândut cu un preț foarte, foarte mic, care a crescut de 50 de ori în 10 ani. Cât timp a stat în Noua Zeelandă? M-am întors în 2008, datorită noii mele aventuri profesionale, ca să spun așa, legate de Casey Neura. Ați fi rămas acolo sau vrea să schimbați locul? Eu, în momentul de față, dacă ar fi să mă definesc unde aș vrea să mă retrag în momentul când mă opresc din alergat peste 20 de ani, probabil că ar fi Australia, cu siguranță. Pentru că dacă te gândești aspectele profesionale, ora exact se dă întotdeauna în Australia, iar Noua Zeelandă este doar o sucursală a ceea ce se întâmplă în Australia. Cu siguranță mă voi întoarce, cetățenia mea va rămâne permanent utilă. Da, cred că vreodată... Depinde. Mi-e greu să afirm astăzi. Dar lucrurile, așa cum le văd eu, merg atât de bine și văd atât de optimist viitorul României în 25 de ani, încât s-ar putea să fie mai bine aici decât oriunde în altă parte. Eu așa sper. Să sperăm că se va dreptate. Eu așa sper. Noi cei care stăm aici... Eu așa sper. Și eu trăiesc aici, da, din 2008. Atunci, în această perioadă în care ați trăit în Noua Zeelandă, v-ați și adaptat numele? Da, a fost o hotărâre peste noapte. În primul rând, eram foarte dezavantajat în mediul de afaceri. Datorită faptului că, având un nume cu conotație este europeană, de familie, suna puțin funny la urechi și toată lumea mă întreba de unde sunt și cum e cu Dracula. Ori eu nu mergeam acolo să spun povești cu Dracula, eu aveam de rezolvat un aspect comercial, trebuia să-mi vând stilou sau, eu știu, camera de filmat sau indiferent ce trebuia să faci. Neozeelandezii sunt foarte permisivi din punctul acesta de vedere. Dacă ai un motiv bine întemeiat care îți afectează dezvoltarea profesională, sunt extrem de deschiși dacă explici problema într-un mod obiectiv. Iar la eliberarea pașaportului mi-am schimbat numele în așa fel încât să nu mai întrebe nimeni niciodată de Dracula și din momentul respectiv nu m-a mai întrebat nimeni niciodată de Dracula. Mi-au spus că sunt din Africa de Sud. Că am accent de sud-african. Probabil că suna puțin, undeva în fundal, suna puțin ca sud-africanii albi de sorginte olandeză. Și s-a terminat cu Dracula. Asta a fost ideea. După, în 2008, a spus într-un alt interviu, spuneați de faptul că niciodată nu ați aplicat pentru un job. Când a fost mutarea aceasta de la firma daneză către Case New Holland, a fost vreodată de soartă? Ați avut tot așa, ca un făcut, să spunem, s-a întâmplat să prinzi un telefon la o oră complet rezonabilă. Da, omul, suntem prieteni astăzi, suntem prieteni, trăiește în România, este austriac, s-a căsătorit undeva la Brașov, Klaus, și da, este foarte, foarte adevărat că în toată cariera mea eu nu am aplicat activ în nicio situație și la niciun job. Discuțiile s-au purtat la modul că ți-ar plăcea aspectul ăsta sau nu. Am avut o perioadă de timp în Noua Zeelandă când m-am prietenit foarte, foarte mult cu un olandez care era stabilit acolo, Rob Ban, care a cumpărat o firmă de manufacturing, de producție de
semănători și plantele de porumb, iar pentru mine era dorința mea, fiind în industria de semințe, să înțeleg și cine le plantează. Pentru că era complementar pentru dezvoltarea mea și a fost alegerea mea să-l ajut pe Rob să dezvolte noua afacere Acheson. Acheson și Duncan în emisfera de sud sunt ca primii doi producători de semănători din Europa, cei mai mari din lume, numărul 1 și numărul 2. Așa sunt ei acolo în emisfera de sud. Și mi s-a părut proiectul foarte bine, dar nici măcar acolo n-am aplicat, ci Rob m-a întrebat dacă mi-ar plăcea să fac o paranteză de câțiva ani, 3-4 ani cât am lucrat și am dezvoltat, am luat de la zero afacerea și probabil că am produs cam 50-60 de milioane de dolari neozelandezi în 4 ani de zile cu semănătorile respective. Telefonul de la Klaus a venit la 3 dimineață. Eu de obicei îmi închideam telefonul peste noapte datorită faptului că în momentul când ai contact și raport de business cu Europa și te afli la o diferență de fuz de 9 ore, nu e deloc plăcut. Când danezii se culcau, noi ne trezeam și era complet invers. Și dacă aș fi lăsat telefonul peste noapte, tot timpul avea cineva o întrebare de pus la 1 dimineață, 2 dimineață sau 3 dimineață, când ei încă probabil erau la servici sau ceva de genul ăsta. Dar în noaptea respectivă nu știu ce s-a întâmplat și mi-a sunat telefonul. A fost și pentru mine o surpriză. Am fost puțin vulgar în telefon, l-am întrebat într-un stil foarte românesc, dar în limba engleză, de ce mă sună la ora aia. Nu pot să spun chestia asta public pentru că cu siguranță ați tăia. Și a cerut scuze, a spus că nu a realizat diferența de fus este atât de mare, ar fi trebuit să se documenteze, după ce a cerut scuze mi-a spus că nu putem vorbi. Și am zis la 6 seara ora mea, faci calcule și mă suni și atunci stau la dispoziție. Dar despre ce e vorba? Nu pot să vă spun acum, vorbim de seara, îmi cer scuze. Și asta a fost tot. Am început să discutăm. Prima mea reacție a fost no way, sub nicio formă. Din cauza faptului că muncisem atât de mult la proiectul respectiv încât începeam să culeg roadele. Și cam așa se întâmplă cu proiectele frumoase. Le dezvolți până când fie vrei ceva nou, fie nu-ți mai găsești entuziasm. Ceea ce nu e cazul de față, evident. M-a sunat la 6 și seara și am discutat aproape o oră. Mi-a spus că e vorba de o corporație foarte mare din industria de mașini agricole. Eu, având experiența de utilaje agricole de la RIS, eram foarte entuziasmat de ideea în sine. Numai că problema era legată despre cine e vorba, n-a vrut să-mi spună. Eu lucram pentru numărul 1 mondial la vremea respectivă și mi-ar fi plăcut să stau undeva acolo sus din punctul de vedere. Exact. După care am intrat în detalii și când mi-a spus că este vorba de corporația Case in Holland, lucrurile au început să se schimbe în viziunea mea. Este bine știut că de când fuziunea din 1999 s-a întâmplat în Case in Holland, am devenit un foarte mare jucător pe piața mondială și povestea pe scurt este că după 6 luni de discuții, atât a durat, m-au convins să mă întorc în România. Ce a contat mai mult? Faptul că vreați o altă provocare sau că era vorba de acest colos în industria de mașini agricole, de utilaje agricole și bonusul că vă întorceați în România? Un amestec proporțional din toate 3 cele afirmate. Deci, pe de o parte, intrasem într-o zonă de confort din punct de vedere profesional, care pentru mulți oameni e plăcută, pentru mine nu mai era la fel de plăcută. Deci, în momentul când intri într-o zonă de confort, nu mai ești motivat. Zona de confort, adică atunci când viața se stabilizează și te zbați în fiecare an pentru 0,2% cotă de piață creștere, cum se întâmplă în piețele dezvoltate, deja intri în zona de confort. Nu spun că nu mi-ar fi plăcut încă 5 ani în poziția respectivă, pentru că eforturile erau în continuare destul de mari, dar dezvoltând rețeaua de la zero, lucrurile erau foarte bine stabilite și mergeau puțin cu vântul din spate. Cel mai interesant pentru mine a fost numele corporației și anvergura internațională.
de care dă dovadă. Probabil că suntem unul dintre cele mai multiculturale grupuri de afaceri din lume. Suntem prezenți aproximativ oriunde pe glob. Nu prea vindem noi semănători în Alaska, pentru că nu prea pun mult grâu în Alaska, dar în afară de asta le dăm coate la cur ca să-și curețe zăpada. Deci am găsit ceva să le vindem și în Alaska, niciun fel de problemă. Acum sunt zone, dezvoltăm, grupul nostru nu se mai numește Europa, ci se numește EMEA, Europa, Middle East și Africa, și este o perioadă de rearanjare foarte, foarte interesant ce se întâmplă. Bun. Cum ați găsit România în 2008 și această zonă din Europa de Est în general, pentru că vorbim de Serbia, Croația, Bulgaria și România? Exact. Pentru mine a fost un șoc pozitiv, pentru că nu văzusem țara foarte mult timp. În momentul când trăiești în Europa de Vest și vii în fiecare an, fie de Crăciun, fie de Paște, evoluția nu se pare la fel de pozitiv, așa cum mi s-a părut mie. Am avut și șansa să nu am problemă să conduc de pe parte pe alta, cum a făcut un prieten de-al meu. Am închiriat mașina de la Autopeni, s-a urcat cu ea pe giratoriul de sub pod de Autopeni pentru că s-a pierdut. La prima intersecție a uitat pe ce parte a drumului ei, s-a urcat cu mașina de închiriat pe giratoriul de la Autopeni. Eu n-am avut problema asta. Am găsit lucruri... de fapt, pot să cuantific tot într-o singură afirmație. Vestita, toată lumea spune că potențialul este imens, potențialul este imens, potențialul României agricole este imens. Știu. Se spune chestia asta de 25 de ani, dar ce s-a făcut concret ca să folosim potențialul ăsta mai bine? S-au făcut lucruri foarte bune, numai că viteza a lăsat de dorit. Este clar că, din punct de vedere agricol, atâta timp cât la vremea respectivă România încă mai raporta media aritmetică la cultura de grâu de, nu știu, 3 toni și ceva la nivel național, nu puteai să vorbești despre un lucru îmbucurător, în condițiile în care probabil danezii produc 8 tone și jumătate media aritmetică sau, eu știu, alte țări foarte dezvoltate. 10-11, chiar și 12 tone pe anumite locuri. Dar probabil tocmai asta a fost cel mai important lucru care pe mine m-a bucurat. Din punct de vedere al viziunii fermierului, am găsit fermieri foarte deschiși la minte. Marea majoritate au început să își schimbe viziunea conservatoare într-o viziune nouă și destul de futuristă din punct de vedere al investiției. Oamenii știu foarte bine că trebuie să investești echilibrat în toate inputurile ca să poți să maximizezi ceea ce produci. Nu e de ajuns să faci numai unul și pe celelalte 3-4 să nu le faci, trebuie toate în aceeași măsură. Iar din 2008 și până astăzi, evoluția a fost fulminantă. Deja am stat de vorbă cu un client foarte bun de-al nostru, care ne-am și apropiat la nivel personal și pot să afirm că suntem și prieteni. Primul lucru pe care mi l-a spus când l-a cunoscut e că ceea ce a cumpărat de la noi un mastodon de 600 de cai putere a înlocuit 18 tractoare Universal 65 din punct de vedere al productivității, din punct de vedere economic. Orice calcul pe care îl faci, 18 rezervoare de motorină, indiferent cum le-ai calcula, nu se compară cu unul. Și lățimea pe care ai. Exact, și așa mai departe. Deci, România în 2008 era într-o transformare fantastică. Erau fermieri deja care știau exact ce au de făcut. Dar problema care se întâmpla și când m-am întors în țară, dar și astăzi, care nu s-a schimbat foarte mult. Eu consider că problema cea mai importantă a agriculturii românești este aspectul de suport pe care trebuie acordat fermierilor care au fost mici și au devenit mijlocii. Dacă ar fi să luăm un cuantum de 100%, probabil că 20-25% din fermierii României știu exact ce au de făcut, au investit în tot ceea ce se poate mai bun și au ajuns la un standard pe care trebuie să mai construiască foarte puțin de acum încolo. Problema se pune ce fac ceilalți 75% să
evolueze de acolo de unde sunt, să ajungă să-și permită să investească din ce în ce mai mult în afacerea lor. Pentru că dacă mă întrebați pe mine, un fermier care producea 4 tone de grâu acum 25 de ani și produce și astăzi 4 tone de grâu, are o problemă. Are o problemă mare. Are o problemă mare pentru că și-a irosit timpul într-un mod inutil și nu este greșeala lui. Sunt foarte multe lucruri care trebuie să fie explicate. Eu chiar vorbeam cu cineva de curând la un eveniment în jandarmerie, acolo la complexul acela. Stăteam de vorbă despre ce ar trebui să facă fermierii ca să realizeze că timpul lor e limitat și că nu pot să aștepte 50 de ani să ajungă din punctul A în punctul B. Cooperativele sunt o soluție în acest sens, pentru că se face o mare publicitate formei de organizare. Clar, sunt absolut un mare susținător al ideii de asociere. Poate termenul de cooperativă încă mai deranjează unele urechi, pentru că sună puțin retoric, dar asocierea în scopul de a produce mai ieftin și cu asocierea în scopul de a produce mai ieftin și cu un cost mai mic și mai eficient și mai rapid este un lucru care trebuie să se întâmple, pentru că este un mare pas înainte. Da. Este și un vector către o tehnologizare mai bună? Evident. În momentul în care deții 100 de hectare de pământ, este clar că o investiție de 250.000 de euro într-o combină performantă probabil nu este justificată. Dar dacă sunt 10 oameni care dețin 100 de hectare de pământ, ca să-și recolteze 1000 de hectare într-un timp foarte scurt, atunci investiția este perfect justificată. Dacă gândești din punctul acesta de vedere. Și asta se poate extrapola la absolut orice alt exemplu pe care... Ca furnizor, aici este cu totul o diferență mare, dar vă întreb, ca și furnizor de utilaje, v-ați dori să lucrați cu o cooperativă sau preferați fermierul individual? Și vă întreb pentru că un coleg al dumneavoastră de la o companie mare de semințe spunea că în acest moment cooperativele, în ceea ce privește inputurile, au ca scop doar scăderea prețului și nu neapărat obținerea unei performanțe, unei progres mai mare. Poate fi privit și din unghiul acesta. Este adevărat că atunci când negociezi un aspect de cooperativă, există și acest aspect. Dar răspunsul meu este că ar trebui să nu facem nicio diferențiere din punct de vedere al modului în care tratăm un grup mare sau un fermier mijlociu. Răspunsul meu este foarte simplu. Fiecare dintre ei au aceleași drepturi și aceleași posibilități de a înțelege cum să facă lucrurile mai bine, la un nivel diferit, așa că este clar că trebuie să-i oferi atenția maximă atât unui fermier care investește într-un tractor foarte, foarte mic, pentru că atât își permite astăzi, cât și celui care probabil cheltuie într-un an 1.000.000 de euro investiți în tehnică agricolă. Absolut toți, cu aportul lor, aduc un beneficiu la dezvoltarea agriculturii românești. Spuneați că în 2008 ați găsit o agricultură în plină dezvoltare, în plin avânt și fermieri care erau pregătiți să facă un salt consistent. De exemplu, acelui fermier care a înlocuit 80 de tractoare cu unul singur de capacitate foarte mare. Dar din punct de vedere al mediului de afaceri, pentru că se vorbește foarte mult și pe această temă, cum ați găsit România în momentul în care ați venit să conduceți o multinațională, o companie spre succes în România? Era un mediu și în continuare avem un mediu prietenos cu investitorii sau din contră? Cel mai grav lucru pe care l-am descoperit și care astăzi nu se mai întâmplă, ci s-a întors la 180 de grade, a fost interesul oamenilor cu bani, aspectelor financiare pentru agricultură. Era sublim, dar lipsea cu desăvârșire. Adică
Era foarte greu să te implici cu un nume mare din financiar pentru un proiect agricol. Motivele sunt foarte simple. Exista industria imobiliară care era pe val și atunci când găsești o nișă în care să-ți cheltui bani și să câștigi onorabil din nișa respectivă, probabil că nu te interesează nimic altceva. Numai că dacă mă întrebați pe mine, nimic nu este mai sigur decât o investiție deșteaptă făcută în agricultură, pentru că ciclicitatea și certitudinea pe care ți-o conferă o producție agricolă nu ai din niciun fel, din nicio altă parte, cu atât mai puțin, cu tot respectul cuvenit, din industria imobiliară. Pentru că investești într-un bloc de locuințe și te trezești după 3 ani de zile că n-ai vândut niciun apartament. Ca atare, nu ai de unde să rambursezi creditul. Deci în producția agricolă trebuie să o rulezi în fiecare an ca să faci loc celelalte care vin anul viitor. Asta în ciuda faptului că multe bănci spun că agricultura este imprevizibilă, un domeniu de creditare imprevizibil și că au prea multe necunoscute în ecuații. Da, necunoscutele sunt foarte cunoscute. Este foarte simplu. Tot ceea ce produce anul ăsta trebuie să vinzi într-un moment mai bun sau mai puțin bun, în așa fel încât să te pregătești pentru anul viitor. Și dacă faci lucrul ăsta, nu poți să acumulezi 5 ani de producție agricolă. Nu există silozuri, nu știu cât se depozitează în România din producția totală. Foarte puțin. 10, 15, 20% se depozitează în silozuri performante, habar n-am, nu știu să vă spun. Probabil să zicem 25%. Deci oamenii nu numai că nu au posibilitatea să stocheze până în momentul în care vine prețul mai bun, dar trebuie să găsească o soluție să poată să aibă rulaj. Dar imprevizibilitatea este foarte, foarte previzibilă. Produci, recoltezi, vinzi, îți plătești datoriile și produci un nou ciclu la anul. Eu dacă aș fi bancă m-aș simți relativ sigur. Este adevărat că în orice fel de domeniu există și aspecte mai subiective. Există și cumpărători de mașini din industria automotive care după 6 luni de zile nu-și mai pot permite rata. Și unde e imprevizibilitatea din industria automotive? Cine poate să știe că omul respectiv nu mai e în stare să-și plătească rata la mașină după 6 luni? Da, trebuie să recoltezi porumbul, trebuie să recoltezi floarea, trebuie să recoltezi și rapița, trebuie să le vinzi, pentru că altfel la an nu poți să iei de la capăt. Chiar dacă acest aspect ciclic nu există, înseamnă că nu vorbim despre agricultură și vorbim despre altceva. În acest moment vedeți agricultura unul dintre cele mai performante domenii sau cele mai atrăgătoare de investit? Mai este acest trend? Probabil cel mai atrăgător nu este. Cu siguranță nu este cel mai atrăgător datorită faptului că îți trebuie cunoaștere, dar eu personal, dacă aș avea posibilitatea să investesc, eu aș investi clar în agricultură. Este probabil părerea mea subiectivă. Agricultura nu se va opri din dezvoltare. Eterna afirmație, potențialul este imens, trebuie să explodeze odată. România... Vedem acest potențial. Da, din punctul ăsta de vedere, România încă și astăzi cumpără aproximativ același număr de utilaje agricole ca acum 5 ani. Fluctuația pieței a fost foarte, foarte sensibilă. Vorbește de un număr de procente foarte mic. Eu aș vrea să se întâmple la noi ce s-a întâmplat în Polonia, când primul ministru a dat dovadă de un tupeu politic extraordinar de dezvoltat și foarte benefic pentru populația poloneză. A spus o perioadă de nu știu câți ani, nu mai importăm fructe și nu mai importăm legume de nicăieri. Evident că cineva acolo la Brussels nu a fost foarte fericit cu lucrul ăsta, pentru că comunitatea europeană înseamnă o chestie globală. Au făcut-o și dacă Polonia un an înainte cumpăra aproximativ 6.500 sau 7.000 de tractoare, fiind o forță agricolă imensă, cu ferme foarte, foarte mici, industria de mașini agricole s-a dublat. De la 6-7.000 de tractoare a ajuns la 14-15.000 de tractoare în 12 luni. Aș vrea și eu, ca și fermier român, nu neapărat pentru aspectul comercial aici, dar dacă se întâmplă, și cred că se va întâmpla în politica agricolă comună 2014-2020, an în care ne aflăm,
am senzația că lucrurile merg într-o direcție bună. S-au mai simplificat puțin lucrurile, poate nu atât de simple cât ar trebui să fie. Oricum, poate această măsură politică care vorbeați a fost și unul dintre pionii pentru care Polonia este dat exemplu în ceea ce este agricultura în toată Europa de Est. Nu este singur. Și toți privesc. Da, nu este singurul. Nu este singurul. Au făcut lucrul ăsta foarte bine. Cel mai important aspect, rezultat dintr-o cascadorie politică de genul ăsta a fost faptul că fermierul și-a dat seama că are o certitudine de desfacere a produsului o perioadă de timp concretă. Indiferent că a fost vorba de 3 ani, sau de 2, sau de 4, sau de 5 ani, el a știut că produsul lui are valoarea de vânzare și probabil că au semnat contracte cu supermarketurile sau eu știu cu cei care fac suc de mere pe 5 ani de zile. El a știut că produsul lui va avea un ban constant. O piață de desfacere. Exact. Așa cum fac producătorii de Angus de vită, am fost și implicat în chestia asta o perioadă și cunosc, semnează contract de livrat carne cu Japonia pe 5 ani de zile. Cu o fluctuație foarte mică de preț. Atunci poți să investești. La noi e foarte greu să faci, în momentul de față, să faci chestia asta, pentru că prețul grâului la anul, dacă l-ar ști cineva, ar fi fantastic. Dacă am avea așa un glob și am ști la anul merge mai bine porumbul decât grâu, evident că... Toată lumea pe sau invers. Da. Sau invers, direct proporțional. Nu. A fost, pe de o parte, acest aspect cu o foarte mare susținere la nivel politic național pentru fermieri. Dar ce au mai făcut ei foarte, foarte bine au fost și cum au dezvoltat aparatul de plăți de fonduri europene, care a fost complet diferit de ce s-a întâmplat în partea mai balcanică, ca și de la noi. Ei și-au dat seama că trebuie să construiască un aparat nou, modern, relativ tânăr, cu o viziune foarte dezvoltată la modul concret. Cei care lucrează în departamentele de plăți externe în Polonia au avut o structură foarte bine pusă la punct de comisioane peste salariul de bază. Cu cât terminau un dosar mai repede și îl aplicau mai repede, cu atât comisiunea era direct proporțională, era mai mare. Și eu, dacă aș fi o familie tânără și aș avea 2 copii și o ipotecă la bancă pentru un apartament, mi-ar plăcea să muncesc o sâmbătă întreagă, să închid 3 dosare de fonduri europene și să câștig suma de bani în sâmbătă respectivă, să-mi plătesc rata la apartament. Ori la mine a fost puțin invers. Din nefericire, marea majoritate care au intrat în sistem au avut, ca să fiu foarte diplomatic, au fost obișnuiți să lucreze într-un alt fel, în trecutul lor mai apropiat sau mai îndepărtat. Iar în momentul în care vorbește un organism cu anvergură de comunitatea europeană, lucrurile nu mai sunt ca la Direcția Agricolă din 1992. Din nefericire. Și probabil și aici birocrația și lipsa. De acolo derivă tot. De acolo derivă tot. Fonduri europene. În final, vreau să vă mai pun 2 întrebări la care să-mi răspundeți scurt. La început v-am întrebat de ce ați ales agricultura. Acum, la sfârșit și privind retroactiv, dacă ați mai fi încă o dată la sfârșitul liceului, ați mai alege tot agronomia? Cu siguranță, da. Nu neapărat agronomia, cât partea de afaceri legată de agricultură. Pentru că nu cred că m-a simțit bine într-un rol de rutină. Eu mi-am descoperit vocația în a dezvolta lucruri. Și atunci când dezvolți, dar răspunsul este clar, da. Nu cred, am avut posibilitatea să ies din zona afacerilor agricole. A fost foarte tentant la vremea respectivă, dar am hotărât să nu o fac și mă bucur. Și a doua întrebare, pentru că știu că vă place rugby-ul, la ora care vorbim avem în față o finală Noua Zeelandă-Australia. Când se va da interviul, cel mai probabil finala se va fi jucat. Ne puteți da un pronostic pentru finala mondială? Mi-ai pus cea mai grea întrebare la finalul, pentru că trebuie să fiu arogant. Nu știu dacă am fost arogant pe parcursul interviului, dar acum trebuie să fiu arogant. Dacă am fost în stare să... Am foarte mulți prieteni francezi în sistemul CNH, sunt foarte mulți francezi. Și am folosit umilința pe care le-am aplicat-o francezilor în sferturile de finală. Am avut un colaps de memorie complet și am întrebat pe toți într-un e-mail foarte lung dacă știu cumva cât a fost rezultatul meciului Noua Zeelandă-Franța, pentru că a fost cel mai umilitor rezultat din istorie. Este foarte clar.
Australia nu are nicio șansă să câștige Cupa Mondială, pentru că am așteptat 20 ceva de ani să o recâștigăm și cred că 20 ceva de ani de acum încolo nu se mai dăm drum, cu siguranță. Este evident că am foarte mulți prieteni și australieni, dar cu tot respectul cuvenit, probabil că în finala de săptămâna asta o să-i umilim la fel de tare cum i-am umilit și pe francezi. Cu Africa de Sud nu a fost chiar umilință, a fost destul de greu sâmbătă seară, dar există un Dumnezeu acolo sus, probabil, de dat când sâmbătă seara a fost neozelandez. Da, cu siguranță. Deci mizați tot pe All Blacks. Da. Și la scor. Nici măcar nu se pune problema. Dacă cumva nu am dreptate, te rog să nu mă suni o săptămână după ce s-a terminat finala, pentru că nu o să fiu în stare să conversez politicos. Okay. Dacă Noua Zeelandă pierde Cupa Mondială, o să fie doliu național pentru mine. Mulțumesc și mult și sper să câștige Noua Zeelandă. Go All Blacks. Go All Blacks. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc noastră pentru atenție. Ne revedem sâmbătă viitoare aici pe AgroTV. La cele bune, la revedere!